Deci a fi desconsiderat, sentimentul că mă desconsider pe mine însumi și nu mă respect pe mine însumi. Ce considerați voi că îi partea asta? Mă simt desconsiderat. Am un sentiment că pe mine nu mă ia în considerare nimeni. Dacă eu îi spun la partenerul meu sau la cineva, la un prieten, eu vreau sau îmi doresc ceva anume, îmi doresc să-mi faci un ceai și acea persoană te desconsideră, adică nu te respectă, nu te ascultă, e dezinteresat de ceea ce tu vrei sau ce îți dorești, aia înseamnă că efectiv nu există comunicare în planul sentimental a persoanei. Din păcate. Și atunci e important să ne uităm la cât de mult eu mă percep pe mine ca fiind o persoană desconsiderată. Că asta îmi reflect mie în oglindă, în exterior, tot timpul. Pe mine nu mă respectă nimeni, nu ia în considerare ce vreau eu, ce-mi doresc eu. Asta e partea, din păcate. Partea care o prinde acest mecanism în care acțiunile mele, pentru că eu vreau să mi se întâmple niște acțiuni din partea celorlalți. Cum am zis, eu îi cer un ceai la partenerul meu de viață, îmi desconsideră acțiunea, eu îi cer ceva. Normal, firesc ar fi ca universul să-mi dea, să primesc ceea ce cer, pentru că există regula cere și ți se va da. Întrebarea îi de ce nu primesc ceea ce cer. Ei, vă dau eu răspunsul azi, pentru că vă autodesconsiderați. Adică considerați că persoana voastră nu este importantă în a primi. Considerați că e benefic pentru voi să susțineți o iluzie a unei persoane care tot timpul dă, dar nu primește. Da? E un joc a percepției foarte mare aici pe acțiune. Mă văd pe mine ca fiind o persoană desconsiderată de ceilalți, nerespectată. Nimeni nu mă respectă și nu mă oferă ce eu vreau, ce eu îmi doresc. E pe planul manifestării, pentru că e dorința și voința prinsă. Eu vreau asta sau îmi doresc asta. Și atunci cât de mult ne desconsiderăm propria persoană? Asta e întrebarea. Ce sentimente ai tu față de propria ta persoană? Cât de mult consideri că e important să-ți dai ție în propria persoană ceea ce-ți place, ceea ce vrei, ceea ce-ți dorești? Cât de mult aștepți ca să fie considerată persoana ta de ceilalți, de reacțiile lor, de acțiunile lor? Pentru că portalul 5/5 vorbește despre acțiuni și reacții. Despre modul în care noi interacționăm în relații cu exteriorul în timp ce facem noi o acțiune. Eu tai acum o felie de pâine și mă tai pe mine, pe deget. Ce fac eu cu degetul meu? Îl desconsider sau consider că e important să am grijă de el? Sau aștept, sângerez, cineva să mă salveze. Da? Deci nici... Care-i salvatorul pe care l-așteptați să vă considere importanța? Smurd. Da. Da? Deci e o parte importantă a acțiunilor personale. Cum îmi validez valorific persoana mea ca să consider că merit. Nu să mă desconsider, ci să consider că eu merit. Eu merit să primesc. Când cer ceva, universul îmi dă înapoi. Singurul mod în care nu poate să-mi dea e pentru că eu desconsider ceea ce cer. Adică consider că sunt nedemn, nevaloros, fără merit de a primi de la univers, care sunt tot eu. Și atunci filtrul ăsta de desconsiderare e bazat foarte mult pe proiecția mă cred un om rău. Mă cred un om rău și eu nu merit să primesc. Mă desconsider pe mine însumi prin niște crezuri și convingeri negative despre mine, care sunt bazate pe defăimare, devalidare, desfrânare și etc. Dar desconsiderarea de sine, că nu accept să consider, sau nu consider că e ceva important la mine.
Da? Și asta e o sabotare de sine continuă. E plânsul ăla continuu care rămâi o persoană poate mică în propriul tău univers. Persoana ta rămâne mică. Micuță, că e desconsiderată de toți. Într-un colțișor, ascunsă poate, pierdută, abandonată, sacrificată. De ce? Că nu m-a iubit nimeni și nu m-a dat nimeni nimic. Da? Victimă, exact. Da? Deci asta e desconsiderarea de sine. E din copilărie și... Da, zi. Și practic nu e un plâns, că plânsul e altceva, e o tânguire cumva. Da, e o victimă inertă care tot... Când plângi... Da. Și eu ofer, primesc, universul îmi dă. Real e o dezamăgire foarte mare de sine. Sub. Da, asta e ideea. Consider că eu sunt o persoană care merit tot ce e mai bun în viața mea? Cu adevărat, conștient, subconștient, inconștient. Da. Deci, desconsiderarea de sine e o lipsă de respect. Respect față de propria persoană. Da. Și atunci noi astăzi o să ne dăm voie să respectăm propria noastră persoană, să o onorăm și să o cinstim. Și să înțelegem că e important să considerăm tot ce îi benefic pentru noi în suflet, în a cere, în a vrea, în a dori și să începem să ne oferim, să începem să ne dăm voie să primim, să ne deschidem inima din nou. Da? Spre considerația de sine. Da? E și o iluzie prin care tot timpul te lași pe ultimul loc. Mă desconsider, mie mi-e foame, dar desconsider, toată lumea trebuie să mănânce, eu sunt ultima care mă duc să... E o percepție destul de eronată din perspectiva mea pe planul personal, adică cum văd persoana mea, cum recunosc persoana mea, cum accept persoana mea și cum primește persoana mea. Ăștia eroi de sacrificiu, care tot fac pentru ceilalți totul, dar pentru ei sunt pe ultimul loc. Exact, e un plan al sacrificiului destul de mare, eu vă mai citesc aici un pic. Pentru că așa ai fost spus. Da, Și atunci nu știi cum să ieși de acolo, că așa ai fost tratat toată viața. Și atunci tu ai fost în plus undeva unde nu te-ai simțit niciodată iubit, acceptat, prețuit, valorizat. Și atunci e greu ca tu însuți să dai lucrurile astea care nu le-ai primit niciodată. exact. Dar mai faza că dacă te pui pe primul loc, de multe ori poate ai impresia că îți crește ego prea puternic și deci că Ești egoist. ești egoist. Pentru că n-ai fost acolo și Pentru că- nu știi cum e să fie, știi? Și la mine, de exemplu, eu având o sensibilitate foarte mare, dacă eu fac o acțiune, oamenii nu înțeleg. Dacă eu mă duc să hrănesc un câine, de ce ai dat... Te desconsideră. Da. Dar acolo e important cumva să vezi tu de fapt acțiunea ta divină, acțiunea ta frumoasă, acțiunea ta care ceilalți nu sunt capabili să vezi tu că tu faci un exemplu pentru ei, chiar dacă ei nu înțeleg asta. Tu aștepți să înțeleagă. Nu e frica aia că, O să treci tu și peste ea. Deranjezi. că nu sunt înțeleasă corect, că e ca și cum aș face ceva rău, când eu de fapt fac ceva... Tu ai sufletul bun și faci o faptă bună. Deci un pic numai atenție, la mine considerația de sine e o expresie potrivită pentru a descrie procesul de a ne acorda respect și valoare personală. Asta înseamnă considerația de sine. Deci, repet, este o expresie potrivită pentru a descrie, deci asta descrie considerația de sine, procesul de a ne acorda, atenție, da, respect și valoare personală. Adică, prin considerație de sine, ai o opinie înaltă despre sine și te tratezi cu îngrijire și cu compasiune. Da? Asta face, de fapt, în descrierea ei, considerația de sine. Un pic. Și
Și în relațiile personale, cumva, tot același lucru apare ca reflexie, tot desconsiderare de sine. Adică faptul că ceilalți nu ne respectă cuvântul, nu respectă nimic la persoana noastră, ce vrem noi, ce ne dorim noi, e tot bazat pe energia asta, în care eu real mă desconsider pe mine și îmi oglindesc continuu chestia asta, că ceilalți nu consideră că e important ce vreau eu sau îmi doresc sau persoana mea sau ce îmi place mie. Deci e o luptă continuă cu iluzia asta de sunt dezamăgit. Nimeni nu mă consideră important. Da? Și aici ai valoarea și respectul de sine. Deci cât de mult respect persoana mea și cât de mult consider că e importantă persoana mea. Și dacă primești tot ce ai zis, Și dacă la ceilalți, înseamnă că n-ai o problemă cu a te considera valoros și important. Înseamnă că ești mort. Atunci vorbește eu de cred că bine doar de să tine. gândesc și primesc. Da. Că numai când ești mort ești ok. Da. Acum, de ce vă puteți simți desconsiderați sau lipsiți de respect în relații cu ceilalți? Pentru că lipsește comunicarea adevărată, când nu mai comunicăm deschis și sincer nevoile noastre, să închidă partea asta de a fi considerat important cumva. Deci nu mai important să comunicăm sincer nevoile noastre, dorințele și sentimentele noastre. Pentru că partenerii nu pot să fie, nu sunt tot timpul conștienți de nevoile pe care noi le avem. Exact. După aia avem așteptări nerealiste. Da? Ne uităm la X și ne comparăm cu ăla și ne dorim și noi o barcă din aia, care noi nu avem lac lângă noi, dar noi ne dorim barca. Important să ne uităm și la așteptările nerealiste pe care le avem de la ceilalți. De la noi înșine. Avem și teama asta că trăim un eșec dacă ne punem condiții sau limite. Câteodată sunt importante limite, cum nu mâncăm ca apucatul 2 kg de cireșe. Trebuie să-ți pui o limită, mânc numai jumătate de kil. Nu neapărat rău să-ți pui o limită. De multe ori credem că nu ne-am pus o limită destulă. Și uite ce nesimțit am mâncat 1,5 kg. În momentul ăla, la fel, ne-am desconsiderat persoana care a făcut o promisiune, mânc numai jumătate de kil. Când a mâncat 1,5 kg, a făcut un compromis. Nu mai s-a obținut de promisiune față de propria persoană, s-a desconsiderat din nou. Da? Deci, în foarte multe aspecte ne desconsiderăm. Și lipsa empatiei și a respectului reciproc. E tot desconsiderare de sentiment. După aia mai e conflictul de interese și valorile diferite. Interese financiare, interese personale, interese de tot felul care creează conflicte pentru că valorile sunt diferite. Noi nu merem pe aceeași cărare. Și iară desconsiderare intră. Și mai sunt și traume și experiențe anterioare. Sunt traumele din trecut care au creat un model de relații disfuncționale. Și asta poate crea și amplifica o situație ca și cum mă desconsider în continuare pe mine. Da? Deci e o devalorizare și o lipsă de respect. Asta e ideea. Asta să vedeți cumva în acțiunea față de voi înșivă. Și în relațiile cu ceilalți. Da? Deci foarte mult energia asta e pe energia masculină, e pe relația cu exteriorul, e pe modul cum percepem realitatea și persoana noastră în relațiile cu tot ce ține de mediul nostru exterior. Și atunci o să intrăm în energia asta să vedem cum să transformăm așa frumos. Bine?